210. Bine am revenit. Bună dimineața internet și bine v-am regăsit cu bine pentru un nou sezon Alex pe motor. Yeah! E prima tură de anul ăsta, e prima dată când descoper Bela pe anul ăsta. Nu vedeți voi acolo, dar încă pe dealurile alea dintr-o parte mai este zăpadă. E destul de timpuriu, e cât? 5-6 februarie, dar am avut 2 zile călduroase, joi și vineri, că normal, doar nu-s fraiere să cadă în weekend. Și au căzut joi și vineri și ce am făcut ieri n-am putut, că na, eu a fost prea din scurta, de dimineață m-am apucat de treabă de la 6 dimineața și m-am cerut mai repede de la lucru, adică mi-am anunțat, nu demisia, vreau zic demisia, dar ce urât sună, nu demisia, lipsa prezenței pentru această dupămasă și am plecat încă când era afară soare, dar se pare că nu a ținut mult cu mine. De fapt ați văzut la începutul clipului că doar era soare și era fain venind încă în prima parte de introducere, dar ne-am sincronizat mai mult, că ar fi trebuit să plecăm mai mulți odată în același timp și au fost ceva întârzieri și până la urmă încă nu ne-am adunat toți și până la urmă am plecat singur, pentru că în tura de astăzi, după ce m-am enervat un pic, dar vă zic imediat și de ce m-am enervat, o să mergem până undeva la Zorenii de Vale, sper că zic bine. E o tură scurtă, exact aici de la ieșire din Cluj. Hai să vă pun harta, vedeți Cluj, Apahida și din Apahida luăm în direcția asta 30 de km spre Zorenii de Vale, de deal, de munte, ceva de genul ăsta, că am înțeles că este un langoș extrem de bun acolo. Și o să ne mâncat de prânz și când scade glicemia, trebuie să mă grăbesc. Și ora, să mâncat de prânz, am mâncat un pic de prânz, dar nu foarte mult, ca să nu mă umflu foarte tare langoș, să-mi las un pic de loc. Și da, am venit să vedem dealurile astea ale Transilvaniei, care îmi plac așa de tare mie, înverzite la început de primăvară, dar încă am venit un pic cam de vreme, după cum se vede, că nu sunt deloc înverzite. Poate era un pic mai puțin dramatic, sau era un pic mai puțin dramatică imaginea dacă mai era soare afară și sigur era mai cald, noroc că am multe straturi pe mine, că am plecat cu multe straturi pe mine, că totuși sub 10 grade, nu? De fapt 10 grade, sub 12 grade, sub 12 grade e punctul meu de trecere la izmene și mi-a fost un pic cam călduț venind încoa cât a fost soare, da, acum, cum s-a ascuns soarele, simt un pic răcoarea asta. Dar nu-i nimic, suntem motocicliști, ce dracu, nu? Nu ne face pe noi un pic de umbră, nu ne fac pe noi un pic de nori. Așa că fiecare ocazie pe care o avem ieșim să ne bucurăm de motoarele noastre. Da, ce discutăm astăzi? Nu mare lucru. Vreau să vă zic doar că e 2026, începe sezonul, cred că 4, Transilvania. Sau să nu-i spunem că începe oficial acum, să începem oficial, iar cum am început și am terminat și sezonul trecut un burger de la cu leverkäse la Mureș. Vedem, mă mai uitărăs până atunci. Da, ideea e că am început șirul de videoclipuri, deja am postat vreo 2 din studio, deja am postat vreo 2 filmate mai anterior. E mai greu acum, vă dați seama cu materialul, sper că nu vă dezamăgesc foarte tare, că momentan nu am cum să scot săptămânal, nu am cum, că nu scot motorul și să te scot de astea din casă când vorbesc lemne, mai scot din când în când cu anumite teme care mi se pare extrem de importante, dar nu pot chiar în fiecare săptămână să filmez de la mine din birou, că mi se pare că nu sunt interesante și după ce mă uit pe statistici văd că și vouă mi se par că nu sunt așa de interesante, așa că pe cât posibil le evit. Da, bun. Ar vrea zic ce frumos e afară, dar nu prea frumos deloc. Mâine, azi e vineri, v-am zis, și mâine am zi de garaj, prima zi de garaj pe anul ăsta. Montez primul upgrade la Bela, care mă urmăriți pe rețelele sociale, pe restul de rețele sociale, Instagram, Facebook, probabil ați văzut la mine la story-uri care e upgrade-ul pe care îl montez, care nu mă urmăriți, vă recomand să mă urmăriți. Și până atunci, până o să postez, că nu cred că o să fac un clip dedicat pentru upgrade-ul ăsta, că nu știu dacă e chiar așa interesant, nici montajul și nici chestia în sine, dar adică e foarte interesant, e un upgrade foarte valoros, zic eu, mai ales că m-a costat 1000 de euro, dar nu știu dacă e destul de interesant pentru un clip.
Dar asta înseamnă că puteți în continuare să mergeți. Bă. Măcarule, așteaptă. Asta înseamnă că puteți să mergeți în comentarii, să vă dați cu părerea care credeți că e upgrade-ul pe care am de gând mâine la gara să montez. Pe beluța. Astea fiind spuse. Ce să mai discutăm? Ce să facem anul ăsta? Avem un sezon Transilvania foarte interesant. Ca hinturi pot să vă dau 2 din țintele pe care mi le propun să le fac anul ăsta în România și 2 internaționale. Ce faceți, mă? De ce opriți în mijlocul dialului? Trag camioneta asta, nu poate urca, probabil e prea încărcată. Da. Cum ziceam, pot să vă dau 2 hinturi pentru sezonul ăsta Transilvania 5 începe astăzi. 1. O să vreau musai să merg, să fac și eu lepșa. Deci odată lepșa, că nu am făcut-o niciodată, deloc, și am auzit numai de bine. 2 la mână. Vreau să ajung pe Transbucegi anul ăsta, pentru că nu am ajuns decât o singură dată cu mașina pe Transbucegi și mi-a plăcut extrem de tare și mi se pare că am trăiesc așa cu un feeling, cu o impresie că e un mega fain traseu de făcut pe motor. Și în continuare îmi propun să fie încă un an în care nu mă duc cu motocicletă sau de fapt mai bine zis nu mă duc deloc pe Transfăgărășan, că Transfăgărășanul este o mizerie. Certați-mă în comentarii. Asta pe plan național, pe plan sezonul Transilvania, să spunem. Pe plan internațional, ați auzit-o în premieră, la podcast, la Blonda cu Honda. Avem 2 excursii plănuite, una cu Iulia și una singură. Prima, astăzi v-am zis că e 5-6 februarie, peste 2 luni jumătate, adică la jumătatea lui aprilie, cu Iulia împreună ne propunem să plecăm 2 săptămâni în drumroll Turcia, pentru că suntem extrem de mari fan Turcia. Când am fost cu mașina acolo, ne-a plăcut extrem de tare și ne propunem să ajungem și cu motorul. Deci dacă sunteți curioși de aventura noastră, vă spun de pe acum că planul este să fie o tură destul de lungă, de 2 săptămâni. O să intrăm în Turcia, o să mergem spre Istanbul, o să mergem spre Capadocia, o să mergem spre lacul ăla sărat de câmpul ăla de sare, nu știu cum să zic, lacul ăla care s-a dus apa din și a rămas numai platou de sare. Celebrul drum D915 vrem să-l facem, sau mai mult eu, că pe Iulia nu o să iau pasageră cu mine pe drumul ăla. Vrem să facem drumul ăla pe malul fluviului Tigru, zic bine? Știți care ăla care merg toți vloggerii și toți motocicliștii când merg prin Turcia, ăla cu pavaje pe jos prin peșteri, care e așa niște chei de fluviu. Deci da, o să fie un special super fine pentru Turcia. De-abia așteptăm, suntem cu emoțiile la maxim în legătură cu traseul ăla și cu concediul ăla și cu excursia aia, cu turul acela. Și v-am zis, ăla o să dureze vreo 2 săptămâni, deci o să fie vreo 2 săptămâni faine, pline de episoade ultra mega faine. Asta unul la mână. Și al doilea mă implică doar pe mine, din păcate, pentru că Iulia nu va avea cum să-și ia așa de mult concediu ca să mi se alăture, și 1 la mână și 2 la mână voi merge pe repede înainte și mă voi întoarce pe repede înainte, și anume către Nordkap. Da, în sfârșit, mă duc și eu la Nordkap, că am impresia că în ultimii ani toată lumea a fost la Nordkap în afară de mine. Și planul, dacă nu intervine nimica și totul ok cu jobul, îmi permit să-mi iau... momentan ei știu de informația asta, că am de gând să o lună de zile, nu e nicio supărare. Sper să nu intervină nimica, atâta tot. Și dacă îi la jumătatea lui iulie, undeva în jur de 15 iulie, mă sui pe Bela și am tăiat-o în direcția nordului. Mă duc să-l văd pe Moș Crăciun. Dar de-aia ziceam că planul este să merg rachetă înspre Nordkap și să mă întorc rachetă înapoi. Poate nu îmi trebuie chiar o lună de zile, poate merg tot mai repede. Și sau poate reușesc să comprim dacă mă duc rachetă și mi rachetă. Deci ideea e că nu o să stau pe acolo să fac toate fazele turistice. Maxim la întoarcere, dacă o să-mi fac bine calculele și mi-ajung bine zilele, poate o să ocolesc prin Norvegia ca să fac Atlantic Ocean Road. Îmi doresc foarte tare de foarte mult timp să văd Atlantic Ocean Road-ul. Și ăla care ar fi singur ocolit. Și după aia, când o fi cazul, când o să am șansa și eu și Iulia și o să ni se ia să mă dau drumul la încălzire un pic în manșoare, mă scuzați.
Când o să am șansa și eu și Iulia să mergem vreo 2 săptămâni prin Norvegia să ne lălăim, poate trimite motorul pe tir și noi zburăm până acolo, să avem 2 săptămâni întregi acolo, da, o luăm pe beluța și 2 săptămâni facem chestiile turistice în Norvegia. Dar dacă nu e distanță mare, care știți, dar care nu știți, Norvegia, mare parte, nu au autostrăzi, nu sunt drumuri de mare viteză. Legile de viteză se țin foarte bine de ele, încât nu-ți permiți să mergi cu 130 într-o zonă de 80, așa că ești limitat, efectiv, dacă vrei să iei excursia în serios și să nu riști tare multe, ești limitat de distanță, aproape 10.000 de km de la noi. Așa că o să încerc cât de cât numai de dragul de a merge și a vedea Nordkapul și ar fi penultimul punct extrem al Europei pe care nu l-am văzut. Asta este sezonul 2026, ce-mi plănuiesc, cel puțin pe plan de tururi, de excursii, de aventuri, nu vreți să vă ziceți, pe plan de alte chestii legate de motociclete, nu prea mare lucru. Trebuie să fac niște cumpărături, trebuie să-mi iau o altă vizieră, destul de zbiriată asta, e destul de obosită, altă vizieră și alt pin loc. Am zis la Bella am un upgrade foarte fain, o să-l vedeți pe Instagram mâine, poimâine, după ce montez. Tot îmi doresc, dacă o să mă întrebați de a doua motocicletă, că știu că am zis și la recapitularea de anul trecut, adică de 2024-2025, că îmi doresc o motocicletă, da, încă îmi doresc o a doua motocicletă, o motocicletă mai mică, mai ușoară de oraș. Adică nu mai ușoară, că nu e problemă de greutate la beluța, e problemă de volum, e mare. Și încă îmi doresc o a doua motocicletă de oraș. Problema în continuare rămâne că nu am un garaj unde să le țin. Am un garaj, da, e închiriat, fiind închiriat, nu știu până să vină domnul Tata Boc să îl demoleze și să nu rămân cu 2 motociclete în stradă. Așa că prioritare pentru mine să-mi caut un garaj, văz cu ochiul de luni bune de zile pe toate site-urile de anunțuri și voi, dacă știți un garaj ca preț decent sau loc de parcare subteran la unul din blocurile astea noi, de vânzare la un preț decent în zona Mărăști, a Clujului, dați-mi un semn și merg să-l văd. Și bineînțeles, nu la prețuri de alea de 20.000 de euro în locul de parcare. Că bă, băieți, nu vi se genează bine creierul dacă aveți prețuri de alea. Da. Cam asta e. E bine, face bine să fiu înapoi pe Bella. Face de mă. Uite, în față, vedeți, încă avem zăpadă. Se vede acolo skid mark-ul ăla, dâra aia de zăpadă pe denuțul din față. Zicem că e zăpadă. Și nici nu-i tare frig, de 12 grade în afară. Nu e destul de curat. Da, ca întotdeauna vă recomand, dacă ieșiți în perioada asta, ok, e cald și soare, mai ales când am fost aici de 2 zile expus, nu mai sunt șanse, nu mai văd cum să fie șanse să fie polei sau black ice pe jos, dar sunt extrem de multe șanse să fie mizerie, rămas nisip, rămasă sare, gen nisip cumodat pe drum, odată sare cumodat pe drum pentru dezghețat, nisip cum circulă, la sat în România, vă dați seama, ies cu mașinile de pe teterupele astea și bineînțeles că nu și le spală înainte și trag tot noroiul și pământul și nisipul în drum, ăla e un risc, balegele, băligele, 4 ani de sezonul Transilvania aproape, acum a început al 4-lea an și încă nu știu care e problemul la balegă. Dar da, multiplu de balegă pe drum, cum circulă animalele. Da, deja acum 10-12 grade din punctul meu de vedere, ieșiți liniștiți, nu mai discutăm de ieșitul iarna. 12 grade ieșim într-o vară răcoroasă. Vreau să zic că ultima dată când am fost în Turcia, am fost în octombrie și dimineața în Capadocia aveam 2-3 grade. E semnificativ mai rece decât e acum la noi în țară, cel puțin la mare parte din țară, că prietenii și colegii din București am înțeles că în cauza padă. Felicitări lor, ce să zic. Da, stai. Hai să dăm bice, mai avem 15 minute, 12 km până la Langoșul ăla. Hai să vedem cum e Langoșul de la Căsuța lui Iadi. Da, cred că așa se cheamă, Căsuța lui Iadi. Și am uitat să vă povestesc de ce am zis la început că am pornit bine și după aia nu mai eram așa de bine sau nu mai știu cum am formulat. Că eram bine dispus și după aia n-am mai fost așa de bine dispus. Nu e mare că
nu-i mare rahat, ca să nu vorbesc prostii, dar îți ceva tratament de antibiotice pentru niște măsele, lucrăm la măsele ce mi le-am făcut și bineînțeles am început dimineața la 6 prima pastilă, a doua trebuia să iau astăzi la ora 2, că iau 3 zi și bineînțeles că la 2 am plecat de casă și am uitat. Deci deja din a doua încercare le-am uitat acasă. Și am intrat în 2-3 farmacii pe drum încoa și a rugat frumos, bă, tu una singură dați-mi, trebuie 2 pastile, una din fiecare. Nu, că nu se poate. Înțeleg. Înțeleg, nu au voie legal, whatever, dar cum e tot dreptul lor să nu-mi dea mie pastilele, așa și dreptul meu să mă enervez că nu mi s-a dat pe o ciudă. Că atât am avut, te țin minte, bătut în cap. Să-mi iau exact înainte să plec să le iau și le-am uitat. Asta. Hai că mai avem un minut până la aici undeva. Plăcintărie? Asta e, uite. Deschis, plăcinte. La fix. Ce pietrișe aici, nu mă așteptam mahalul ăsta. Bun. Căsuța lui cum îi zice? Căsuța nu știu cui. Bună ziua! O să vă mint, mi-a fost cam dor de suit pe motor și mers cu motorul undeva ca să mănânc ceva bun. Și mi-am comandat 2 plăcinte, una cu șuncă de aia pe plită neunulei și una de aia ulei gen langoș, cu meniu complet telemea brânză și adică telemea smântână și usturoi. Și efectiv îmi plouă în gură în momentul ăsta. Și foarte rustic aici, să vă arăt. Așa să nu stau eu în mijlocul camerei. Și acolo e Bela. Vă salută Bela. Dar până una alta, până-s gata plăcintele, am vrut să vă arăt ce vedere faină aici. Bine, again, era mult mai faină dacă era încă soare, dar frumos. Dealuri, Transilvania, aproape verde, început de primăvară, natura revine la viață, bar și plăcintărie. Nu știu încă dacă ce trebuie la gust, dar acum arată, efectiv îmi plouă în gură. Bine, mi-e și foame și mi scăzut glicemia, dar efectiv îmi plouă în gură. Să pun aici? Da, liniștit. Mă, ce mucă să fie fierbinte de mult. Nu știu dacă chiar mi-e așa foame mie, sau chiar așa de bune, dar watch-merg. Și am una, v-am zis, cu meniu complet, telemea, smântână și usturoi. Și asta e doar cu șuncă. Asta e prăjită, gen langoș, langoș house. Și asta e cu, numai cu șuncă pe plită. Deci, poftă mare să am. No, dragilor, și cam asta a fost pentru azi. Dacă ați rămas până aici, sper să rămâneți în continuare pentru sezonul Transilvania. Eu tot zic Transilvania 4, sper că am dreptate. Sper că v-a plăcut ora de azi și v-am rebăgat așa încet microbul înapoi în sânge. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult. Dacă nu sunteți încă abonați, o să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare, plesniți butoanele de like, share, abonare și mai ales, că l-aveți acolo jos, mai ales pe mobilă, nu? Să avem un sezon liniștit, să avem un sezon în care avem grijă, în care ne păstrăm oasele întregi și pielea întreagă și până data viitoare, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfalt uscat să avem.